Ok, hai să vedem. Pentru ascendent vărsător sau pentru cei care știți că berbecul vă cade în casa 3, aici vorbim despre gradul 1 și 2 al berbecului, unde se află conjuncția dintre Saturn și Neptun, în cazul vostru, casa 3. Pentru unii dintre voi, într-un fel sau altul, hai să spunem așa, Saturn și Neptun, ce cere este atenție, responsabilitate și asumare în legătură cu tot ceea ce spui, în legătură cu tot ceea ce, în legătură cu modul în care tu vorbești, asculți și comunici sau interpretezi. Cum interpretezi tu conversațiile sau cum îi interpretezi tu pe ceilalți într-o conversație, de exemplu. Da. Și aici când vorbim despre ceilalți, vorbim despre cei apropiați ție. Prietenii tăi, vecinii tăi, verii tăi, nu știu, familia ta, toți cei cu care tu probabil ai în fiecare zi un contact. Da. Cu berbecul în casa a treia, mulți dintre voi puteți, hai să spunem așa, să fiți destul de impulsivi din punct de vedere comunicativ. Puteți să fiți genul de persoană care nu ascultați de opiniile celorlalți. Aici berbecul este ce este. E căpos, um, nu ascultă de nimeni, este foarte individualist, nu-i place ca cineva să spună cum ar trebui să gândească, cum ar trebui să vorbească. Dacă vreți să mă înjurați în comentarii, puteți să o faceți, niciun fel de problemă, eu sunt berbec, încasez bine. Um, și bineînțeles, acest tranzit ce pune în evidență sau ce pune pe masă acest aspect. E momentul să faci modificări, să-ți asumi că toate vorbele pe care le spui sau, mă rog, modul în care spui lucrurile poate fi foarte deranjant, poate fi foarte tăios, poate fi foarte problematic sau îți aduce probleme în viața ta. Pentru alții dintre voi poate să fie exact invers. Nu neapărat că aici trebuie să fiți toți niște berbeci de-ăștia așa foarte individualiști. Unii dintre voi poate că aici sunteți genul de oameni care uh, vă costă foarte mult să aveți tupeu, să spuneți celor apropiați, cel puțin, verde în față lucrurile. Poate să fie și asta. Saturn și Neptun vine și spune, ok, dacă tu nu ai compasiune față de tine, nu ți-e milă de tine cumva, pentru că dacă n-ai tupeu să le spui celor dragi sau celor apropiați să nu-ți mai invadeze teritoriul, atunci despre ce vorbim? Vine Saturn să te adultizeze, să te maturizeze, ca să poți să pui piciorul în prag și limite celor care te invadează și tu nu știi să le spui două vorbe. Da, da, poate să fie și asta, de ce nu? Acum, să nu uităm că în ultimii 6 ani încă nu s-au împlinit 7 ani pentru că Saturn și Neptun se întoarce înapoi în casa ta a doua, însă de acum 6 ani când au cel puțin Saturn, da, Neptun nu, că Neptun a stat aici 14 ani în casa ta a doua, însă Saturn a început un ciclu în momentul nou, un ciclu nou în viața ta personală, pe harta ta personală, nu pe harta ce se întâmplă acum în momentul de față, un nou ciclu de maturizare în ceea ce te privește, începând cu casa 1. Da? Casa 1 a tranzitat casa 1, a tranzitat casa 2 și acum începe în curând să tranziteze casa ta a treia. Tu ai început deja un ciclu de responsabilitate de acum 6 ani și ceva. Doar trebuie să continui procesul. E ca și cum nu poți să te împotmolești aici. Saturn vine, dacă aici ți-a cerut maturizare în ceea ce te privește la nivel personal, cartea ta de vizită, acum 6 ani de zile, 6 ani și ceva a început procesul în care tu a trebuit să dai dovadă de curaj, a trebuit să dai dovadă de responsabilitate, poate că ai devenit mai independent acum 7 ani de zile, pe picioarele tale mă refer, de-ai început să te întreții singur, habar n-am, poate fi orice, nu stăm acum la povești foarte mari, însă tu ești persoana care, Saturn acum, ajunge în casa a treia, da? În casa a doua a încercat să te responsabilizezi în legătură cu banii, să ai grijă de corpul tău, de autostima ta, să valorezi mult mai mult, nu știu,
și lucrurile intangibile, de ce nu? Și acum se mută în casa a treia să te învețe, într-un fel sau altul, să te structurezi și din punct de vedere mental, verbal și modul în care interpretezi lucrurile. Și asta este foarte, foarte ok, un proces foarte frumos prin care voi treceți, dragii mei. Mai departe, Jupiter. Jupiter părăsește casa ta a cincea, da? Și se pregătește să intre în casa ta a șasea. A stat un an de zile în casa ta a cincea, timp în care pe unii dintre voi probabil că v-a făcut să creați ca nebunii. Eu mă regăsesc în această combinație. Oi, ce am făcut? Oi, da, pardon, am apăsat eu ceva pe aici, bine că n-a apărut la voi. Am crezut că am stricat, am făcut prostii. Ok. Mă regăsesc în această combinație pentru că eu am ascendentul Capricorn aici pe gradul 27 și ceva, aproape 28 al Capricornului și um, într-o anumită măsură există mare coincidență cu harta mea natală, cu ceea ce văd aici. Bun, nu știu de ce am simțit nevoia să vă spun asta, însă na. Bun, Jupiter timp de un an de zile pe unii dintre voi v-a făcut să creați ca nebuni, să faceți tot felul de, nu știu, ați fost mai libertini, v-ați dat voie să vă trăiți viața cum ați vrut, ați creat tot felul de scenarii, nu contează, v-au satisfăcut. Cred că mulți dintre voi ați trăit foarte satisfăcuți ultimul an din viața voastră. Poate unii dintre voi ați făcut copii, poate, nu știu, da? Din flori, atenție, că e casa iubirii pasagere aici. Alții dintre voi ați avut relații pasagere sau relații intense, extrem de intense, cu două persoane în același timp aici. Cu Gemini totul este dublu, la dublu și cu Jupiter totul este intens, așadar ați avut ultimul an, wow, wow, da, mulți dintre voi. Sau nu neapărat că ați avut două relații în același timp, poate, pentru unii dintre voi da, însă pentru alții dintre voi ați avut relații sporadice și intense, da? Poate alții dintre voi, dacă nu, aici vorbim despre cei care sunteți căsătoriți și sunteți oameni serioși, nu sunteți, mă refer serioși, nu că ceilalți n-ar fi serioși, mă refer, sunteți căsătoriți, vă vedeți de treaba voastră, de casa voastră și așa mai departe, că eu n-am avut nicio aventură, nici anul trecut, nici anul ăsta, nici în niciun an, niciodată. Am aventuri cu soțul meu, atât. Pentru voi, poate că ați fost centrați foarte mult pe copiii voștri, da? Pentru că e și casa unde se află copiii noștri. Ați fost mai egoiști, este casa ego-ului. Aici, poate că alții dintre voi, după cum am zis, a făcut ceva plăcut inima voastră, nu v-ați uitat în stânga, în dreapta, la nimeni, v-ați văzut doar interesele voastre proprii și foarte bine ați făcut. Acum, focusul se schimbă, intră Jupiter în casa 6, unde se pune focusul pe job, pe sănătate, pe rutina zilnică și așa mai departe. Unii dintre voi aveți toate șansele, dacă vă doriți asta, de a spun că aici trebuie trecut prin filtrul simțurilor emoționale, da? A emoțiilor. Dacă simțiți nevoia să vă schimbați jobul, schimbați-vă jobul. Aveți toate șansele să fie super ok în altă parte unde vă duceți. Alții dintre voi vă puteți vindeca de o problemă de sănătate pe care probabil o târâți de ceva vreme după voi. Alții dintre voi, atenție la diete, în cazul în care, nu știu, dietele pot fi ori pentru a slăbi, ori pentru a te îngrășa. Aici putem, Jupiter aduce de toate, poate aduce mai multă grăsime, mai mult mâncat haotic, poate aduce invers o dietă foarte strictă, depinde de fiecare dintre voi ce alegeți. Alții dintre voi vă puteți elibera de anumite, hai să le numim așa, responsabilități autoimpuse. În casa 6, în general, este o casă de uh, disciplină. Aici ne autodisciplinăm singuri, într-un fel sau altul. Și vorbind despre semnul racului aici, în acest caz, în casa 6, poate că este, ai fost dedicat, responsabil într-un
job, într-un proiect anume al tău, dar pe care îl iubeai, putem să vorbim despre ceva independent, în cazul, cum e în cazul meu, de exemplu, da? Îmi cade pe casa 6 racul, exact așa, în poziția asta am eu casele 5 și 6, de exemplu. Și, într-adevăr, eu în ultima perioadă am creat o grămadă de lucruri, ați văzut pe canal, haotic în general, însă a fost un an foarte plin din punct de vedere al creativității, însă acum, trecând în casa 6, îmi dau seama că nu pot să mai dedic la fel de mult timp ca anul trecut, ci trebuie să selectez într-un fel sau altul pentru că am nevoie, în rutina mea de zi cu zi, am nevoie și eu să stau cu mine, să mă odihnesc, să mă ocup de corpul meu, să mă ocup de să dorm bine și așa mai departe. Cam același lucru, bineînțeles nu pot să vă zic vouă altceva, da? Casa 6 face referire la ordine și disciplină, servicii, utilitate, să încercați aici cu Jupiter, să încercați să nu exagerați în a fi prea servicial, adică nu vă lăsați sufletul, nu vă dați sufletul din voi să faceți exagerat de mult, nici la job, nici zi de zi acasă cu familia, nici, da, deci trebuie să ai timp și pentru tine să te îngrijești, pentru că la un moment dat poți să ajungi să colapsezi, da? Să zici, să intri în depresie aici cu racul, putem să devenim depresivi și să zicem, ok, eu fac de toate pentru toți și pentru mine nimeni nu face nimic. Devenim plângăcioși, victime și așa mai departe, da? Atenție, cam asta este energia care o poate aduce Jupiter timp de un an de zile. Important este ca tu să-ți faci un pic de ordine, să pui pe, hai să spunem așa, eu deja mi-am organizat timpul de acum înainte cum să fac cu canalul, mă refer, da? Organizează-te în așa fel încât să-ți pui, nu știu, fă o listă de priorități, asta vreau să zic. Saturn și Neptun din casa ta a treia formează quadratura cu Jupiter, da? Între casa a șasea și casa a treia avem quadratură. Aici putem să vorbim despre faptul că ți se cer ajustări în ceea ce privește organizarea ta de zi cu zi, organizează-ți timpul, organizează-ți jobul sau, mă rog, organizează-ți rutina, organizează-ți dieta, organizează-te pentru ca corpul tău să poată să se odihnească, să se poată recupera, pentru că aici avem sănătatea, să nu uităm. Um, Fă ajustările necesare care să te ajute să te organizezi. De ce nu? Acea listă de priorități despre care vorbeam, pentru că să nu uităm că Jupiter vrea din ce în ce mai mult, adică niciodată nu e mulțumit. O să vrei din ce în ce mai mult și e momentul să nu mai alergi atât de mult. Uranus din casa ta a patra, timp de 6 ani de zile, în ultimii 6 ani, probabil că ți-a dat foarte multe bătăi de cap în legătură cu casa ta, cu familia, cu cei apropiați, cu, nu știu, cu trecutul în general. Pe 7 iulie Uranus părăsește casa ta a patra și se mută în casa a cincea, deci n-ai scăpat în niciun caz de, hai să spunem așa, n-ai scăpat de uh, mișcare, de evenimente aici în aceste zone din casele tale a patra, a cincea, a treia. A treia, a patra, a cincea sunt foarte, foarte activate în această perioadă, inclusiv a șasea, da? Mai departe, Uranus mutându-se pe 5 august, pe 7 iulie într-adevăr se mută Uranus, nu se mută acum însă, va încerca să facă schimbări în mentalitatea ta. Dacă aici tu în ultimul an ai creat ca nebunul cu Jupiter sau ai făcut ce a vrut buricul tău, ți-ai trăit viața cum ți-a plăcut, acum Uranus vine să zguduie această zonă, atenție, da? Va face schimbare în toată acea manieră în care tu creezi, maniera în care tu te afirmi într-un fel sau altul. Casa 5 este și casa ego-ului nostru, în care avem nevoie să fim văzuți, valorați, validați, da?
E ca și cum Uranus cere să te pui în lumină, pentru că e casa unde avem nevoie să strălucim, să fim în, hai să spunem așa, în centrul, nu știu dacă în centrul atenției neapărat. Da, nu știu dacă aici mă vedeți blocată, eu mă văd blocată, nu știu ce are tehnologia, e dezastru. În fine, spuneam că casa a cincea este și casa ego-ului nostru, în care avem nevoie să ne afirmăm și Uranus va face în așa fel încât să te pui în lumină, să rupi acele tipare vechi de comportament sau de relaționare, da? Să fii mai deschis către relații romantice, însă că tu deja ai trăit aventuri aici, știi cu ce se mănâncă. Aici e vorba despre acceptă noutatea, altceva. Jupiter a venit prea repede, prea pe repede înainte, poate au fost persoane, uh, chiar ai cunoscut persoane jupiteriene din astea care au trecut cu o mare viteză prin viața ta încă, nici măcar acum i-ai văzut, acum nu i-ai mai văzut, da? Acum, cu Uranus poate fi atmosfera la fel de ciudată, însă poate fi mult mai intensă într-un fel sau altul. Nu neapărat că e vorba despre faptul că vei cunoaște persoane cu care să construiești o relație solidă. Nu. Poate vei cunoaște persoane cu o diferență foarte mare între voi. Nu știu dacă e vorba doar de o diferență de vârstă, poate fi o diferență de, habar n-am, de religie, poate fi orice. Cu Uranus, neașteptatul, necunoscutul, da? Poate să fie. Ok, să încercăm să continuăm. Nu știu dacă am rămas blocată la un moment dat pentru că iar am probleme tehnice pe aici. Toată săptămâna am avut probleme tehnice. N-am reușit să înregistrez aceste informații. În fine, unde rămăsesem, dragii mei? Hai să vedem, să mă uit aici pe listă. Uh, Vorbeam despre Uranus în casa 5-a. Poate aduce persoane cu diferență de vârstă mare sau mică. La fel de bine s-a putut întâmpla și în ultimul an în viața voastră. Alții dintre voi puteți să vă îndrăgostiți de cineva chiar dacă sunteți într-o relație. Atenție! Există un pericol aici, da? Pentru că îl avem pe Marte în casa 7-a. Dacă aveți o relație și relația voastră este într-un fel sau altul bazată pe lupte de putere sau lupte de orgolii, aici avem o tensiune. Și e posibil pentru unii dintre voi, în momentul în care pe 7 iulie Uranus intră în casa voastră a 5-a, să vă apuce așa cumva, din cauza orgoliului, să zicem așa, să, nu știu, intră cineva în viața voastră, cineva diferit, e cineva diferit cu Uranus aici și să vă puneți în pericol inclusiv căsnicia pentru cei care sunteți într-o relație, atenție mare, da? Ce vreau să spun cu asta este că indiferent dacă te vei îndrăgosti sau nu de cineva și ți se pare, nu știu, așa, o persoană idealizantă sau plăcută, te atrage foarte tare, te poți îndrăgosti nebunește de persoana asta, însă relația nu va dura, pentru că în casa 5-a este o casă de unde iubirea nu se construiește. Unde se construiește este în casa 7-a. Nu este de durată. Ca această iubire să dureze, trebuie să treacă prin casa 6-a întâi și apoi se consolidează în casa 7-a. Cam așa merge treaba despre relații, ca să spunem așa, da? Așadar, atenție mare pentru cei care veți simți, cei care aveți o relație și veți simți aceste, nu știu, această atracție față de cineva deosebit pentru voi. Îl veți vedea deosebit, o veți vedea deosebit această persoană.
Mare grijă să nu rămâneți însărcinați și pericol, pentru că e casa copiilor și pericolul ăsta există. Ori voi, ori partenerul de viață, să vă înșelați între voi, să rămâneți însărcinați, cine știe pe unde, da? Ce pot să spun? Acolo unde Uranus intră, vin situații neașteptate, surprize și zguduieli. Și o mare legătură cu casa 7 în cazul vostru poate să ne vorbească despre zguduieli de genul ăsta. Mm, Vom mai vorbi despre aceste aspecte. Deocamdată, aici nu vorbim despre faptul că te poți îndrăgosti acum, în această perioadă, până pe 7 iulie, când Uranus trece în zodia Gemenilor, pleacă din casa ta a patra și intră în casa a cincea, tensiunea asta este valabilă până pe 17 iunie. Iunie, această lună, da? Se formează în legătură cu familia, partenerul de viață și familia sau, nu știu, conflicte în sânul familiei, lupte de orgoliu, vreți să faceți schimbări în ceea ce privește relația voastră, casa voastră, vreți să vă mutați, unul vrea să se mute, altul nu vrea să se mute, multă energie de genul ăsta, de divergențe de acest gen. Marte îți dă energie, îți dă curaj, îți dă voință să acționezi pentru a-ți atinge un scop în legătură cu relația ta sau cu relațiile personale, însă dacă există lucruri nereparate între tine și partenerul de viață sau între tine și un membru al familiei tale, nerezolvate, anumite divergențe dintre voi, acum e momentul oportun să vă eliberați într-un fel sau altul de ele. Puteți să aveți discuții, însă să nu fie bazate pe lupte de putere sau lupte de ego. Da? Asta este singurul avertisment pe care probabil aș putea să vă spun că este uh, important să vedem dacă vine din lupte de orgoliu aceste probleme, pentru că vin din trecut, nu sunt recente, ca să ne înțelegem, da? E ca și cum niște traume din trecut, în legătură cu relația voastră sau cu partenerul de viață, niște emoții aici acumulate, um, care nu te lasă să rezolvi problemele din relația ta, sau, dacă sunteți singuri, nu vă lasă să începeți sau nu vă lasă să ajungeți să aveți relații serioase într-un fel sau altul, niște traume din trecutul vostru. Pot fi din copilărie, pot fi din alte relații, nu are importanță, da? Acum, e ca și cum tensiunea asta, pe o parte, este bună dacă tu te eliberezi, pentru că e o tensiune de eliberare și acum ai putere și voință să te eliberezi de ceea ce tu ai acumulat. Da, nici nu am pus microfonul. Cer scuze, sper că s-a auzit până acum. Hai să vedem. Acum m-am lovit de el și mi-am dat seama că nu l-am. E o tensiune de eliberare de acele emoții sau sentimente reprimate din trecut. Mai departe, ce mai avem? Luna din Săgetător, luna plină de pe 11, de pe 11 iunie, luna plină din casa 11, ne poate vorbi despre concretarea unui proiect pe care îl dezvolți de 6 luni de zile, de exemplu. Un proiect pe care poate l-ai în comun cu altcineva sau este un proiect pentru un grup anume, da? Poți avea mai multă vizibilitate în această perioadă. Dacă e un proiect pe rețele de socializare, cum este în cazul meu, poate fi atingerea unui succes, poate fi și despre asta, da? Pe 25 avem lună nouă în rac. Când vorbim despre luna nouă, este un nou început, un nou ciclu, într-un fel sau altul, pe care tu poți să-l deschizi punând anumite semințe de intenție, să schimbi ceva în
următoarele 6 luni de zile în zona casei numărul 6 la tine, da? Putem să vorbim despre semințe de intenție în legătură cu sănătatea, cu rutina, cu acea organizare despre care vorbeam, cu un nou job, de exemplu, dacă asta îți dorești. Peste 6 luni de zile vei vedea rezultatele. Pluto se află în casa ta întâi, aici, în coasta ta. Da, Pluto e foarte drăguț, el așa. În momentul de față este retrograd. Poți reflecta asupra nevoii tale de control, de exemplu. Aici vorbim cu Pluto, putem să vorbim despre nevoia de control. Reflectă. În cazul în care nevoia ta de control, obsesia ta de control te încurcă, Pluto va face, în următorii 20 de ani, va munci cu tine sau te va obliga să renunți într-un fel sau altul la acea nevoie de control. Nu neapărat că te va obliga, te vei simți obligat să o faci, pentru că vei crea tensiuni cu cei din jurul tău. Da? Va fi un moment, dar este un proces de 20 de ani, vom mai vorbi despre asta în timp, însă cam despre asta este vorba. Tu pune și reflectă asupra acestei frici de a-ți pierde controlul. Nu pot să spun altceva în ceea ce vă privește. Cam asta e, dragii mei. Ne oprim aici pentru voi, vă pupăcesc și ne vedem, bineînțeles, data viitoare. Ciao!